slavă lui Dumnezeu stă în ascunderea lucrurilor, iar slavă împăraților stă în cercetarea lucrurilor. Proverbele 25, versetul 2. Dumnezeu să te binecuvânteze. O să încep cu o paranteză. Am văzut că am primit mai multe mesaje în weekendul legat de ce am început să vorbesc, cum câțiva dintre voi, dar nu doar cei care m-au scris, probabil și alți, realizați că da, nu avem autoritate. Și că este o temă, un subiect important. Și dacă consider că este, continuă să te rogi pentru mine. Am să-ți explic de ce o să-ți povestesc puțin un lucru care uneori se pot întâmpla la, să zic, la predicator, la cei care aduc cuvântul. Da? În mod normal, nu se spune neapărat, dar uneori e bine că cei care ascultă să-și dea seama de anumite lucruri care poate nu-și dau seama. Au fost momente când am acționat într-un mod și m-am întrebat oare dacă era bine că am acționat așa. Și apoi, într-o zi, ascultam un predicator. De fapt, eu am, cum să spun, în funcție de perioadele prin care, să zic, trec, Dumnezeu mă ajută să găsesc o voce care mă ajută să trec prin pustie unde trec. Sau să ajung în țara făgăduită unde trebuie să ajung. Și a fost o perioadă acum câțiva ani în urmă, nici nu eram în România, stăteam atunci în Franța. Urmăram acest predicator, era din Statele Unite, avea un, ce se numește mega church, peste 15 membri, deci cu siguranță știa ceva ce facea. Foarte bun predicator și învățător. Dar într-o zi exprimă ceva la biserica lui și am zis, wow, credeam că doar eu faceam asta. Deci și oameni, să zic așa, de dimensiunea lui, de autoritatea lui, și ei fac asta. Și ce anume? Vorba cu biserica lui și spunea, parafrazez ceva de genul, știu că trebuie să înaintăm, dar sunt multe batalii acum și mă simt expus și vulnerabil. Și din cauza asta trebuie să opresc anumite lucruri. Adică să nu merg mai departe. Pentru că simt că nu sunt susținut. Am zis, wow, credeam că doar eu faceam chestia asta, că poate sunt fricos sau... Dar este o realitate. Când simt că știu că trebuie să merg într-o direcție, dar mai ales când e vorba de slujire, când simt că nu există susținere și dacă simt la un moment dat că sunt expus, dau încet. Știi ce înseamnă asta? Înseamnă că uneori sunt lucruri care trebuia să le spun, dar nu ajung la ele. În perioada asta, au fost câteva nopți destul de ciudate. Și știu că ating un subiect care face că în partea cealaltă răgnesc. Și de unde știu că răgnesc? Ei mă fac să știu că răgnesc. Deci când îți spun, roagă-te pentru mine, nu e un slogan. Nu e doar o chestie care sună bine.
Știu de ce spun asta, dar nu trebuie neapărat să spun roagă-te pentru mine, pentru că alaltă seară uite ceea ce s-a întâmplat. Nu trebuie să spun asta. Îți spun doar roagă-te. Pentru că dacă adevărul face sloboz, um, adevărul despre autoritate, nu numai că te va face liber, dar te va face să te duci să eliberezi și pe alții. Ok. Suntem în cartea Esteri, unde un dușman este ridicat, un om, e ridicat în autoritate și va folosi autoritatea lui pentru a distruge poporul lui Dumnezeu. Ce va folosi? Nu mușchii, autoritatea lui. Deci nu te juca cu autoritate. Nu mepriza, nu nesocoti ce înseamnă autoritate. Voi citi un text care data trecută doar l-am menționat, dar l-am mai citit, dar pentru cei care poate ați venit puțin, ca să zic așa, după, aș vrea să-l citesc din nou și să vedem anumite lucruri, anumite principii și să avem anumită claritate. Da. 1 Samuel 13. 1 Samuel 13. Anumite lucruri trebuie repetate până așa suntem noi oameni. 1 Samuel 13. Și ca să închei paranteza mai lungă, pentru ce să te rogi? Pentru protecție, pentru întărire, pentru înțelepciune și Dumnezeu să mă ajute să continui să vorbesc ce mi-a trimis să vorbesc. Ok, am încheiat paranteza. 1 Samuel 13. În toată țara lui Israel, versetul 19, în toată țara lui Israel nu se găsea niciun fierar, căci filistenii ziseseră să împiedicăm ca evrei să-și facă sabii sau sulițe. Și fiecare om din Israel se cobora la filisteni ca să ascultă fierul, plugul, coasă, secura și sapă. Când se tocea sapă, coasă, furcă cu 3 coarne și secura ca să facă vârf țepușului cu care mâna boi. Și așa s-a întâmplat ca în ziua luptei, nu era nici sabie, nici suliță în mâinile întregului popor, care era cu Saul și Ionatan. Nu aveau decât Saul și fiul său, Ionatan. Apropo de mentalitatea asta, doar predicator, doar prezbiter, ei trebuie să fie cu credința, nu tot poporul. Tot poporul. Un popor unde doar lider, ca să zicem așa, doar lideri sunt înarmat, e slab. Că de obicei lideri sunt puțini. În cazul lui Israel erau doar 2. Ok. Hai să vedem ce se întâmplă aici. Avantajul filisten a avut un avantaj extraordinar vis-a-vis de Israel. Ascultă, copilul lui Dumnezeu, ascultă. Nu pentru că ești copilul lui Dumnezeu înseamnă că ești mereu în avantaj. Dacă lași fi veacului acestuia să fie mai înțelept decât tine, vei fi într-un dezavantaj. Avantajul filistenilor
este că filistenii s-au gândit la ziua luptei înainte să vină lupta. Înainte să vină lupta, s-au pregătit pentru ziua luptei. Hai să împiedicăm să nu aibă fiera. În perspectiva ziua luptei, când vine ziua luptei, noi să avem un avantaj vis-a-vis de ei. Biblia ne spune în Efeseni, hai să citesc. Astăzi introducem, dar o să continuăm să vorbim despre autoritate, dar mergem un pic, mergem step by step, ca să zic așa, pas cu pas. În Efeseni 6, Biblia zice așa, 6:10, încolo, fraților, întăriți-vă în Domnul și în puterea tăriei Lui. Deci, întăriți-vă în Domnul și în puterea tăriei Lui. Deci nu pentru că Domnul este puternic, înseamnă că tu ești automat puternic. Nu. Trebuie să te întărești în puterea tăriei Lui. Întăriți-vă. Înseamnă că există anumite lucruri concrete, practice, care trebuie să le faci ca să fii mai puternici. Deci nu este totul să cânt, suntem mai mult decât biruitori, frate, soră. Ce faci în mod practic ca să fii mai tare? Dacă cineva vine la tine și zice, o să am mușchi mai puternici, o să-i spui, te duci la sala, el zice nu, dar ce faci? Doar mă gândesc și sper că o să am mușchi mai puternici. O să-i spui, nu e sănătos. Și noi exact asta facem. Care sunt lucrurile care le facem concret ca să fim mai tare? Nu pentru că... Și aici textul acesta îți arată un lucru. Da, Dumnezeu e puternic, dar și tu trebuie să ai putere. Dacă faptul că oricum Dumnezeu e puternic, e neschimbat, dacă asta era de ajuns, textul acesta nu ar fi în Biblie. Ți s-ar fi zis, oh, stați liniștiți, mergeți mai departe, distrați-vă, relaxați-vă, socializați. Dar da, într-un context creștin. Dar faceți asta că oricum Dumnezeu puternic are El grijă de toate. Nu e adevărat. Întăriți-vă. De ce? Da, Dumnezeu puternic, dar și tu trebuie să fii puternic. Pentru că există bătălie care tu le duci, nu Dumnezeu. Există bătălii, nu am zis toate, tu le duci, dar există bătălii unde nu e vorba, stați cu minte, Domnul va lupta pentru voi. Sunt bătălii unde luptă pentru noi, sunt bătălii unde zice, du-te și luptă-te pentru că ți-am dat ceva. Întăriți-vă. Deci nu este de ajuns să cânți, Doamne, ești tot puternic. Nu. Ce faci tu și tu ca să fii puternic? S-a dus așa. Mentalitatea asta, tu, ca și copilul Dumnezeu, ești nimic, ești un vierme, trebuie să fii calcat. Asta nu este Evanghelia lui Hristos. Îmi pare rău. Nu! O smerenie. Nu! Nu asta. Asta e faptul smerenie. O să ajunge ce Domnul Iisus ne spune despre autoritate. O să vezi. O să vezi că trebuie noi să fim conștienți de ce avem și să acționăm. Dar trebuie să fim întăriți. Da. Și avem lucruri de făcut ca să fim întăriți. Deci, încă fraților, întăriți-vă în Domnul și în puterea tare Lui. Îmbrăcați-vă cu toată armura Lui Dumnezeu ca să puteți ține piept împotriva uneltirile diavolului. Mai departe, versetul 13. De aceea, bine, hai să citesc și 12, căci noi nu avem de luptat împotriva carnii și sângelui, ci împotriva capetenilor, împotriva domnilor, împotriva stăpânitorilor întunericului acestui veac, împotriva durilor răutății care sunt în locurile cerești. Frate, soră, dacă Dumnezeu ne-ar fi arătat ăștia,
Sau doar una din categorii? În fiecare zi ai fi la biserică să te rogi. Sau în fiecare zi ai lua în rugăciune în mod serios, te-ai ruga acasă, dacă ai ști ce este în jurul nostru. În fine, versetul 13, de aceea luați toată armatura lui Dumnezeu ca să vă puteți împotrivi în ziua cea rea și să rămâneți în picioare după ce veți birui totul. Textul acesta nu zice întărește-te doar așa. Nu, zice întărește-te pentru că vine ziua luptei. Există o diferență între un creștin care vrea să se întărească, dar doar pentru că consideră eu un lucru bun. Trebuie să fiu zidit, trebuie să cresc, trebuie... Ok, e o diferență între unul care face asta doar așa și creștinul care se întărește pentru că se gândește la ziua luptei. Pentru că știe că vine o ziua luptei unde dacă el nu este tare, va cadea. Și nu cade pentru că Dumnezeu lui nu e puternic, cade pentru că el nu s-a întărit. Modul cum te rogi poate să-mi spună dacă te rogi doar pentru a te ruga sau te rogi pentru a te întări pentru că știi că vine ziua luptei. Filistenii au înțeles un lucru. Un război, o batalie se pregătește mult înainte să înceapă. Și Efeseni ne învață același lucru. Înainte să vină ziua cea rea, înainte să vină ziua luptei, ziua ispitei, te întărești, te pregătești ca să nu cazi, ca să rămâi în picioare după ce ai biruit totul. Deci biruință, frate, se pregătește. Și dacă azi nu pregătești biruința ta de mâine, pentru că știi că vine lupta mâine, ai pierdut. Poți să cânti cât vrei de victorie în biserică, ai pierdut. Dacă nu ai pregătit. Și unele experiențe din viața ta pot confirma ceea ce îți spun. Puteai să cânti cât vrei tu de biruință la biserică și să fie înfrânt în viața de zi cu zi, pentru că nu ai pregătit. Nu te-ai întărit. Înainte să vină ziua luptei, am trăit și eu asta, nu vorbesc doar despre tine. O luptă se pregătește din timp. Și Biblia, de textul care l-am zis, nu-ți spune dacă o să vină ziua luptei, îți spune va veni. Tu întărește și pregătește-te. E o diferență între cineva care merge dimineața să alerge pentru că este sănătos și e un lucru bun. Dar e cu totul altceva. Cineva care este dimineața să alerge pentru că se pregătește pentru o competiție. E cu totul altceva. Problema uneori nu este că ceea ce facem este greșit. Dar perspectiva care o avem este greșită. Dacă doar te duci să alergi pentru că este sănătos, dacă doar te rogi pentru că este frumos, dacă doar te rogi pentru că rugăciunea e respirația creștinului, avem expresie și poetice foarte frumoase. Dar dacă ar fi adevărat, mulți ar fi mort deja că nu respiră deloc. Ok? Că e frumos, da? Dacă citesc Scriptura, pentru că e bine să știu cuvântul. Acțiunea în sine nu este rea, dar perspectiva nu este cea mai bună. Pentru că este o diferență să te rogi. Pentru că e frumos, pentru că e respirația creștinului, e foarte bine să citești Scriptura. Pentru că trebuie să cunoști cuvântul lui Dumnezeu. Dar e altceva când te rogi
Pentru că știu că vine ziua luptei. Și când vine vreau să fiu tare. Vreau să fiu puternic în Domnul. Vreau să fiu biruitor și să rămân în picioare. După ce am biruit totul. Dacă ai această perspectivă, nu te rogi 5 minute. Dacă ești această perspectivă, nu te rogi ca și cum aproape ești adormit, nu se știe, parcă ești plictisit. Nu. Când ai această perspectivă, te rogi altfel. La fel cum cel care iese afară pentru a alerga cu perspectiva unei competiție, face mai mult efort, e mai motivat. De ce? Are un cel de atins, are o competiție, nu face doar asta pentru că este sănătos. Întăriți-vă, pentru că vine ziua luptei. Filisteni au avut perspectivă. Care este perspectiva mea? Care este perspectiva ta? Și pentru că au avut perspectivă, au știut. Au zis așa. Dacă vrem să avem un avantaj vis-a-vis de dușmanii noștri, vis-a-vis de Israel, ce să facem? Și au țintit un singur lucru. Ascultă, au țintit un singur lucru. Nu au zis, hai să împiedicăm să aibă școli. Nu au zis, hai să împiedicăm să aibă gogoșerie. Nu au zis, hai să împiedicăm să aibă biserici. Adică activități religioase. Nu. Să facă jertfe, să... Dar noi un singur lucru ne interesează. Să nu aibă sabie. Îți spun, întunericul, un singur lucru le interesează. Să nu avem sabii în ziua luptei. Să nu avem acea sabie care iese din gură în ziua luptei. Autoritate. Mâine continuăm. Dumnezeu să te binecuvânteze.